că nu-i suficient să nu faci rău. Dar zice că e păcat și atunci când poți să faci binele și nu-l faci. Treci indiferent pe lângă cel care suferă. Poți să întinzi o mână cuiva și nu o întinzi. Poți să spui o rugăciune pentru cineva în suferință, în boală, în necaz și nu o faci. Poți să mângâi cu un cuvânt pe cineva și nu o faci. Cu un zâmbet la cineva trist, să-i zâmbești, spui, hai frate, trece și asta, hai, curaj, și treci mai departe, simplu, dar îl încurajezi. Vede că, băi, stai, cuiva-i pasă de mine. Să fim un pic atenți, să fim mai mulțumiți, să ne mulțumim cu ce avem, să dăm slavă lui Dumnezeu și să-i mulțumim în fiecare zi pentru ce ne-a dat, că nu ne-a dat ceea ce meritam, că nu meritam nimic din toate bunătățile astea, după faptele noastre, după gândurile noastre, după tot ce facem în jurul nostru. Să-i mulțumim lui Dumnezeu că ne rabdă, că e îngăduitor cu noi și ne le dă toate la timp. La cât de rei am ajuns noi, cât de decăzuți, că nu-i zi în care să nu greșim, dacă nu cu faptele, cu mintea și cu atâtea alte lucruri, dragilor.